de fir, ai înțeles? Da. Nici să nu atingi firul. Dă el. Pe el. Deci stai acolo, stai acolo. Hai că aici. O, dolofanule, te-am văzut. A, să-i dau un pic de aer la bot și gata. La urechi. Ușor, așa, joacă-te și cu el. Uite, minciogul era bună. Nici să-l lași mult așa că... Uite-l vezi? Vezi cum își ia firul singurel. Nici să-l strângi că dacă... Și dacă îl lași mult, vine și te apucă firul și ți-l taie la... Nu, stai acolo. Îți apucă firul pe coamă, ți-l taie imediat. Lasă că singur stă la urmă. Ba, Laure, ia uite vă capul aici. Nu, lasă, să-i bagi mâna la irii. Nu. Când l-apuci bine, lasă, nu pune una pe fir. Lasă. Stai să-i bag aici, lasă. Să nu mă însăt. Dacă nu l-apuci bine, să-i dai drum, gata. Ești cum altfel. Stai așa că mi-am udat și galoși. Hai sus. Marusică. Ia filmează. Îl vezi? Da. Gata, hai cu el. Hai cu el. Să nu scape.